Deci dacă mai teleporta aici, eu nici nu știu unde sunt. Da, dacă te uiți în stânga și în dreapta, de partea și de alta a drumului, Sunt doar vile. niște vile care arată foarte bine. Ne-a gonit așa imediat. Venea cu fluierul și fluiera. Deci nu știu ce e aici și cine vine aici, dar n-avem voie. Suntem în Siem Reap, mergem spre autogară să luăm un autocar care să ne ducă în capitală, în Phnom Penh. Am găsit curse zilnice. E un autocar care are și aer condiționat. Și în ultima seară în Siem Reap am dormit la o pensiune. Era la 200 de metri de autogară. Și a fost amuzant pentru că în momentul în care am intrat, era numele lui Lau scris pe pat cu flori și frunze. Și a fost foarte amuzant. Și după am început să adunăm floricelele, că ce era să facem? Gata, suntem în autocar. E foarte mult loc la picioare, ceea ce e foarte bine. Da, și arată chiar bine. Avem aer condiționat, avem chiar și priză. Și o să mergem 6 ore. Cam așa bine, 6 ore cu tot cu pauză. Sunt două pauze și s-ar putea să dureze cam o jumătate de oră din ce am înțeles pauzele, deci probabil că 5 ore e drumul, cam 5 ore. Sunt doar 250 de km din câte am înțeles, dar nu știu exact cum sunt drumurile. Acum vedem drumurile pe distanță mai lungă, cum arată. Dar o să fie confortabil pentru că e răcoare, avem spațiu, avem priză, deci tot ce trebuie. Chiar și internet. Da, și din ce am înțeles mai e inclusă și o sticlă de apă și ceva de mâncare. Da, un croissant, ceva, o gustare. Da. Și compania se numește Giant Ibis. E una dintre cele mai apreciate din Cambodgia. În oraș sunt mai multe puncte de vânzare a biletelor. În zona centrală și în zona mai aproape de Angkor Wat și mai multe birouri de unde se pot cumpăra biletele. Și online se poate cumpăra, doar că se plătește o taxă de $2 cred că de persoană pe bilet. În plus. În plus față de prețul biletului. Noi am plătit $14 Da. de persoană. Și a fost ceva ofertă de ceva 20 de ani de companie sau... Am luat biletele acum 2 săptămâni, pentru că era oferta asta până într-o anumită dată și am zis că dacă știam oricum că o să plecăm, știam exact data, le-am luat din timp. Dar nu cred că trebuie luate așa de vreme ca să ai loc, pentru că sunt locuri, sunt mai multe pe zi. Cred că 3 sunt, nu sunt foarte multe la aceeași companie. Da, nu e doar unul singur. Nu. Sunt și altele puțin mai ieftine, dar am ales compania care era recomandată mai multe bloguri și care avea cele mai bune note. Suntem în pauză, prima pauză, 30 de minute. Au oprit într-un restaurant, un spațiu în care sunt mai multe, și un magazin, și un restaurant, și o cafenea. Dar e foarte cald aici și, sincer, mai bine stăteam în autocar. Adică era ok să poți să-ți cumperi ceva și să te întorci înapoi, dar au închis autocarul, deci nu mai poți să mai mergi înapoi. Și au și zis să coborâm toți. E foarte cald aici, numai niște ventilatoare. Pe drum nu pot să zic că am văzut mare lucru, am văzut satele și
Casele seamănă cu ce am văzut pe acolo, pe la Încoruat, când ne plimbam printre case și vedeam că sunt case pe piloni, oamenii au hamac de desubt. Deci cam asta am văzut și acum și în rest e totul plat și destul de arid, da. Se vede că e sfârșit de sezon uscat. Am ajuns, suntem într-o stație de autobuz, aproape de autogara în care ne-a lăsat autocarul și stăm să vină un autobuz care să ne ducă la cazare. În stația ai autobuzele, ai stațiile, plus că ai descărcat la o aplicație care ne zice când vine autobuzul. Ar trebui să fie ok. E gălăgie că am ajuns în capitală. Da, aici sunt și clădiri de astea înalte, de 30-40 de etaje. Mai multe mașini. Scrie pe panoul ăsta că circulă de la 5:30 dimineața până la 8:30 seara și costă 1500 de riel. Aia înseamnă cam 2 lei un bilet. Bine. Bine. Am plătit cu cash. La șofer. Suntem la cazare, într-un complex rezidențial. Nu ne așteptam să găsim asta în Cambodgia, dar sunt complexuri rezidențiale cam ca și în Malaezia. Și multe. Da, și multe. Când am intrat în oraș era plin de blocuri înalte. Sigur sunt făcute de chinezi, probabil. Cel puțin astea mai înalte, pentru că vedem același stil de complex cu cafenele, restaurante la parter sau în vecinătate, exact cum am găsit și în Kuala Lumpur. E același stil, totul de-a gata vândut, apartamentul cu tot ce trebuie. Asta e foarte micuț. Avem bucătărie, dormitor, baie și un balcon micuț în care e mașina de spălat și acolo e și plita. Probabil o să gătim în balcon. Plătim aici 105 lei pe noapte. Deci cam asta e. În zilele următoare o să ne plimbăm prin oraș, o să vedem ce vrem să vizităm, pentru că sunt și aici multe de văzut. Așa că ne vedem din Phnom Penh, din capitală. E a doua zi. Am venit pe acoperiș. Suntem la etajul 26, pentru că vrem să vedem și noi cum e vremea afară. De pe geam nu prea ne dăm seama dacă e norat, dacă o să plouă și cred că o să vină furtuna. Da, poate se aude cum Da. tună. Deja e furtună În depărtare. Și de aici cam asta vedem. Sunt blocuri înalte, pe care nu mă așteptam să le văd în capitala Cambodgiei. Zgârienori chiar. Și mulți. Da. Că așa am mai văzut pe poze că sunt în zona centrală, dar sunt foarte multe clădiri de tipul ăsta zgârienori și încă se construiesc. Noi aici suntem într-o zonă mai nouă a orașului. Se numește comunitate închisă sau cum să zic, pentru că la intrarea în partea asta a orașului sunt niște oameni de pază. Nu în sensul că nu poți intra dacă nu locuiești aici, dar că uneori te mai întreabă. Și se observă și din cum arată clădirile că sunt mai noi și sunt toate în același stil. Da, s-a construit mult în zona asta și aici în față se mai construiește ceva.
Da, am citit că în ultimii ani economia orașului a crescut foarte mult. Au crescut veniturile din industria textilă, din imobiliare și din turism. Și au apărut tot mai multe, s-au construit tot mai multe hoteluri, blocuri înalte pentru birouri, zone rezidențiale și sunt 8 clădiri cu peste 200 de metri înălțime, deci zgârienori. Dar că mie mi se pare că ar fi mai mult de 8 când mă uit așa în depărtare. Da, eu am văzut ceva imagini când mă uitam pentru capitală să căutăm cazare și asta, dar nu mă gândeam că sunt atât de multe clădiri de genul ăsta și multe clădiri noi. Nu neapărat zgârienori, dar hoteluri sau tot felul de centre din astea comerciale și centre de afaceri am văzut, săli de conferințe. Și din ce am văzut noi aici în cartierul ăsta sunt foarte mulți asiatici, dar străini. Deci probabil coreeni, chinezi, poate și din Malaezia. Da. Am văzut și khmeri, Da. pentru că și ei, cei care își permit și care au un nivel de trai deja în creștere, să zic, probabil că și-ar dori să se mute în zona asta. E mult mai liniștită decât în zona vechilor piețe, din ce am văzut noi când am ajuns cu autocarul. Și e mai organizat, totul e mai sigur, pentru că vă ziceam că sunt oameni, am văzut oameni de pază și prin cartier că se plimbă cu scuterul. Probabil că lumea se simte mai confortabil aici. Și am ieșit seara trecută să mergem la magazin să ne facem niște cumpărături și am văzut o grămadă de mașini, dar mașini de mașini, pe care nu te aștepți să le vezi în Cambodgia. Da, erau și în serii, dar parcă mai puține. Aici sunt mașini de sute de mii de euro. În partea opusă sunt o mulțime de clădiri Da, pe plus 2. Cam asta e. Da, pe plus 2. rezidențiale, bănuiesc. Da, și la bază, la parter sunt magazine și tot felul de saloane. Acolo Da, în față exact. e ceva școală sau din asta de sport, academie, pentru că sunt terenuri de sport, de fotbal, de tenis sau de golf, dacă văd bine. Și nu știu cât se vede pe cameră, acolo undeva e mica Europa. Am văzut pe hartă, sunt clădiri din Europa, evident, la miniatură sau cum să zic, că nu sunt chiar mici, adică la o scară redusă. Da, dar nu sunt 1 la 1, ca și dimensiune. Și toată zona aia e amenajată cu clădiri din Turn Eiffel, cu... Și probabil o să mergem și noi să vedem ce-i pe acolo. Dacă e aproape, altfel nu am venit până aici pentru asta, probabil, dar dacă stăm în zonă, să vedem și noi cum arată Europa în Cambodgia. Da, și întreaga zonă arată că e făcută de la zero, organizată, planificată înainte a fi construită, pentru că sunt toate casele în linie. Da, când te uiți așa, nici nu mai zici că ești în Cambodgia. Și aici lipsește cifra 4 la etaje și la apartamente. Suntem în lift acum și vedem că nu e 4, nu e 14, nu e 24. Și v-am spus în vlogul din Kuala Lumpur. De ce? Când ajungi în recepție, zici că ai fi în hotel de 5 stele. Și după când te duci în cameră, ajungi acolo, în kitchenetă. Da, și tot timpul când vrei să intri sau să ieși, să deschide ușa, mă simt așa ciudat. Adică omul de la pază și care stă acolo la ușă, tot timpul vine, deschide ușa, zâmbește. Deci dacă mai teleporta aici, eu nici nu știu unde sunt. Da, dacă te uiți în stânga și în dreapta, de partea și de alta a drumului, Sunt vezi doar vile. niște vile care arată foarte bine. Și zona, uite ce frumos e cu copaci. Da, ai trotuar, bulevard lat, copaci. Și foarte multă securitate, foarte mulți oameni de la pază se plimbă pe drumuri, deci înseamnă că sunt foarte mulți angajați pentru a asigura securitatea cartierului. Și nu, e de înțeles că dacă aici stau toți oamenii care au... Wow! Uite cum arată poarta aia. Scrie acolo ce e, dar
Da, e pază peste tot. E practic un alt oraș. Da. Ai zis tu că e o comunitate închisă, dar efectiv zici că ești în alt oraș. Adică uite ce curat e pe jos. Și iarba tunsă și tot aranjat. Dar am crezut că sunt mai mult blocuri, dar sunt și vile individuale sau duplexuri. Da, că au 2 etaje și arată la fel. Cred că am ajuns la parcul ăla, Europark, cu clădiri ca în Europa, dar e deja mai clădirea. Asta e sala cea mare, cred că aici se țin conferințe și evenimente. Hai să vedem până putem intra și noi. Deci am vrut să intrăm în curtea asta unde e clădirea aia mare. Uitați-o. Și ne-a fluierat, ne-a gonit așa imediat. Venea cu fluierul și fluiera. Deci nu știu ce e aici și cine vine aici, dar n-avem voie. Și asta e Europarcul de care ziceam. Deci râul ăsta îi prinde canalul sau ce îi prinde pești, pe uriaș. Mai aduci tu fix în zona selectă din capitală. Unde tuc-tucurile. Păi sunt tuc-tucuri pe aici, numai că nu... Hai să mergem și în zona mai puțin mai veche, mai obișnuită pentru Cambodgia. Uite ce poartă. Ce să zic, sunt confuză. Adică, totuși eu am venit în Cambodgia. Da, ești în Cambodgia. Conform hărții, conform locației pe GPS, conform ștampilă din pașaport. Da, e dita mai parcul în care, efectiv, bun, îți dai seama că nu ești în Europa, că sunt replici și se vede că sunt replici, dar e imens. Da, dar nu e chici, adică arată binișor. Pentru că e curat și simți că te poți relaxa. Nu știu dacă sunt alte parcuri în Phnom Penh, așa, care unde să relaxezi, unde să fie liniște și unde să nu fie și mizerie. Acum o să vedem dacă sunt alte parcuri, pentru că o să mergem și în originalul. Centrală. Capitala originală, da. Da. Da, asta e o comunitate care arată că aproape în orice colț de lume, cred că și în țările astea care sunt considerate foarte sărace, se dezvoltă astfel de cartiere sau părți ale orașului unde se mută tot mai mult expați, tot mai mult lume care are venituri peste medie și atunci e normal ca și, cum să zic, oportunitățile de a petrece timpul liber și de a te relaxa să arate ca în Europa sau precum în marile orașe din China sau din Australia. E genul ăla de parc ca în Asia, unde asiaticii fac ceea ce nu au, fac replică după ceva ce nu au. Da, aici, dacă am ajuns la Paris sau la Londra, am venit aici, le-am văzut pe amândouă dată. Da, pe mine mă încerc așa niște sentimente contradictorii, pentru că ne-am plimbat și prin Siem Reap, prin zonele alea sărace, unde vedeam copii desculți și case sărăcăcioase, unde oamenii abia aveau ce mânca și vin aici și e totul doar lux și opulență. Asta e cam în orice țară și mai ales în orice capitală, cred că. Pentru că sunt oameni cu bani și aici și dacă nu sunt foarte mulți, poate din Cambodgia, sunt chinezi sau alte naționalități care au venit aici să investească și... Dar nu știu dacă Cambodgia mai poate să fie considerată o țară așa de săracă și foarte puțin dezvoltată, cum e cunoscută de altfel. Da, probabil că nu în zonele foarte rurale și foarte îndepărtate de capitală sau de Siem Reap, pentru că sunt și zone care sunt la distanță mare de orașele principale și probabil că acolo
e greu cu confortul sau cu infrastructura, dar în rest, da, și Siem Reap și Phnom Penh până acum arată ca orice oraș dezvoltat. Și cam astea sunt primele impresii și imagini din Phnom Din Penh. capitală. Da, arată altfel de cum ne așteptam, dar când am luat cazare am știut că o să stăm într-o zonă mai selectă, să zic mai nouă, pentru că în zona centrală casele erau destul de diferite și era Asta pentru că nu am vrut să stăm la hotel. Hotelurile sunt ok și în zona centrală, doar că noi ne trebuia un apartament, pentru că stăm 10 zile și atunci avem nevoie de o bucătărie, de un loc în care să stai, să mai lucrezi. Da, eu mă refer la Airbnb-uri. Da. Erau și în zona centrală, doar că erau la case tipic cambodgiene, să zic, și acolo de multe ori erau review-uri care zicea că e foarte cald și atunci... Sau că e gălăgie, pentru că ești în buricul târgului și acolo Da. De multe ori sunt baia mulți turiști. era o problemă, era foarte, foarte mică. Da. Atunci am optat pentru un apartament mai spațios, dar care nu e. Nu e spațios. Avem autobuz de aici până în zona centrală direct, deci o să fie ok, ușor să ne deplasăm. Și în zilele următoare o să facem și asta. O să mergem și în oraș. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare.